Salutare tuturor, eu sunt Dragoș de la Cel.ro, iar astăzi nu avem în meniu telefoane, ci avem un desktop de gaming pe nume Diaxa Light Gaming V2. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe Cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Diaxa Light Gaming V2 promite un raport preț-performanță foarte bun și de asemenea nu este bun doar în gaming, ci și la capitolul performanță. Adică dacă vrei să montezi videoclipuri în Premiere sau vrei să folosești Photoshop-ul, programe de exemplu cum ar fi CATIA, AutoCAD, Autodesk Inventor și așa mai departe, e bine, acest calculator nu te va dezamăgi și cu toate acestea costă undeva în jurul prețului de 3000 de lei. Hai să ne uităm puțin și la componente, să vedem ce găsim înăuntru. Și anume, avem un procesor Ryzen 5 1600X, placa video este MSI GeForce GTX 1060 și toate aceste piese sunt montate pe o placă de bază Gigabyte A320M S2H. Am observat un singur lucru interesant la această placă de bază. Suntem în 2018 și încă mai are conectori pentru mouse și tastatură PS2. Chiar dacă sunt extraordinar de vechi, acest lucru îți permite o compatibilitate foarte mare. În cazul în care ai tastatura ta preferată de acum 5 ani de zile, e pe PS2, e bine, poți să o folosești pe această placă de bază. Conector DVI, HDMI și VGA, 4 USB-uri 3.0 și 2 USB-uri 2.0. Înăuntru mai găsim o plăcuță de 8 GB RAM, un cooler ID Cooling pentru răcirea procesorului cu aer și un spațiu de stocare HDD Seagate Barracuda cu o capacitate de 1 TB. Toate acestea sunt alimentate de o sursă Segotep de 500 de W. Componentele enumerate mai devreme sunt ansamblate într-o carcasă Floston Pandora SE, ce are panoul lateral stânga din plexiglas, așadar poți vedea componentele iluminate din interior. De asemenea, panoul frontal este și el transparent, iar dotarea stock a carcasei include două ventilatoare RGB ce pot fi controlate cu ajutorul butonului dedicat. Pentru a vă face o părere despre performanța acestui calculator, am făcut și câteva teste sintetice, iar scorurile sunt următoarele. În Firestrike avem un scor total de 11.166 de puncte, în TimeSpy avem 4.217 puncte și în final avem testul sintetic Cinebench, unde procesorul a scos un scor final de 1.220 de puncte. Bun, acestea sunt scorurile din testele sintetice, însă, cumva performanța trebuie să se reflecte în experiența de gameplay. Așa că, la o rezoluție Full HD, am testat GTA 5 pe setări Very High 60 de frame-uri pe secundă, Overwatch Max 80 de frame-uri pe secundă și Battlefield 1 pe setări Ultra 70-120 de frame-uri pe secundă. Rata frame-urilor în Battlefield 1, ei bine, depinde foarte mult de cât de mare este harta, cât de aglomerată este harta și așa mai departe. Iar în jocurile competitive, precum CSGO, Fortnite, LoL și așa mai departe, tot la o rezoluție Full HD, însă cu setările grafice date pe Medium, am reușit să scoatem o rată de FPS-uri peste 150. Acesta a fost Diaxa Light Gaming V2, un calculator ce se află undeva la mijloc în gama noastră de calculatoare numite Diaxa. De asemenea, este un calculator ce are niște specificații și niște performanțe peste medie. Poți verifica descrierea, unde este linkul și către acest calculator, dar și către toată gama Diaxa. Iar de acolo îți poți alege un calculator care să se muleze mai mult pe nevoile tale. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș de la Cel.ro. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!